menționat. Vă recomand. E foarte frumos. Nu vă lasă rece arda, deci ok. Vrem să lansăm două comic strip-uri. Unul se numește Hamsterdam, dar e foarte sugestiv. Este un hamster cu prietenul lui Șobolan, un oraș al rozătoarelor, condus de The Fat Cats, din corporații. Tocmai mi-am văzut un prieten. Puteți citi primele două episoade din comic strips, chiar în colț acolo, deoarece nu le avem aici. După cum vedeți, Mariah Carey. Și mai avem o satiră istorică pe plan internațional, care iarăși poate fi citită în colț, dar cu riscul să nu mă considerați antisemit, deși arăt ca un neonazist, mai mult sau mai puțin. O să vă explic pe scurt despre ce este vorba. Hitler a ajuns în iad, evident, pentru că e un om rău, împreună cu un gondolier care îl trecea râul. După un moment de awkward silence, este întrebat de acel gondolier: So, Adolf, how was the war? Well, I kind of enjoyed it. Nu suntem antisemiți, promovăm arta, nu cearta, și îi mulțumim Ioanei că ne chema la acest eveniment despre umor. Așteptăm să ne cheme și la evenimentele pentru celelalte două lucruri care promovează lucruri în România: violență și sex. Vom veni cu mare plăcere. Înarmați, pregătiți, protejați și vă mulțumim!